Salut, numele meu este Cristi și astăzi vă voi prezenta pui de iepure. Vă rog frumos să lăsați acolo un like, un share, să-mi dați subscribe, să am cât mai mulți abonați. Vă mulțumesc. Acum vă voi arăta pui. Așa. Haideți să vă prezint puii. Așa. Uitați puiuții aici. Uitați ce frumos este. Stelat. Frumos, acolo are alb în frunte, după cum vedeți. Este frumos. Așa. Este așa un pic mai maroniu. Uitați acesta, ce fain este. Ce ochi frumoși are. Îți e alb așa. Ziceți că are vestă. Așa. Avem unul negru aici care mai are și el stelat așa frumos. Bun. Și acum urmează ăia albi. El sau ea este alb complet cu ochii ceva albastru cu roșu. Bun. Acesta este tot alb complet cu ochii roșii. Cum puteți vedea. Bun. Acesta este alb cu urme de gri aici. Așa. Acesta este iarăși alb cu ochii extrem de roșii. Are ochii extrem de roșii. E somn. Așa. Acesta este alb, doar că are urechile gri. Se observă, se observă. Așa. Bun. Acesta este iarăși alb, tot, complet, cu ochii roșii. Este frumos. Și acesta este alb fardat. Are acolo, după cum vedeți, la ochii negru, în ambele părți, și urechile le are. Și are pe spate o dungă neagră, exact pe coloană. Bun. Așa. Peste 2 săptămâni jumătate, 3, o să și verific să văd fiecare ce îi. Așa. Bun. Acestea sunt iepurașii. Uitați ce frumos sunt. Bun. Așa că acesta am fost eu, cu iepurii și cu toate. Vă mai aștept pe acest canal.